să participe la un concurs de creație literară, să colecteze rechizite școlare pentru elevii cu posibilități reduse din localitățile componente ale municipiului Bistrița și să participe în data de 26 mai la Sinagoga Bistrița, la o lansare de carte a scriitorului Marin Malaicu Hondrari, președintele jurului concursului de creație literară. Săptămână încărcată pentru Societatea de Concerte Bistrița. În următoarele zile la Sinagogă, Societatea de Concerte va organiza o suită de evenimente culturale, unele dintre ele unice în țară. Gavril Țărmure ne spune despre ce este vorba. Săptămâna aceasta, publicul din Bistrița are prilejul unor întâlniri culturale de excepție. Debutează, începe și se și termină la Bistrița concursul de interpretare a muzicii românești Sigismund Toduță, organizat de către Primăria Bistrița, Liceul de Muzică Tudor Jarda și Fundația Societatea de Concerte. Acest eveniment singular în România se constituie dintr-un concurs propriu-zis, la care participă elevi la mai multe secțiuni, pian, corzi, canto și așa mai departe. Și din câteva concerte exemplare, le-am spus noi, am invitat la Bistrița cu această ocazie două ansambluri de referință în muzica românească. Este vorba despre Corul Filarmonicii Transilvania din Cluj, dirijat de Cornel Groza, și un concert de duo, vioară și pian, respectiv vioara Stradivarius, în mâinile lui Alexandru Tomescu, va resuna la Bistrița, împreună cu colegul și prietenul său Horia Mihail la pian. Deci cei doi mari muzicieni români se vor găsi în 15 mai la orele 19 la sinagogă și vor avea concertul Stradivarius. Joi, în 13 mai, la orele 19, Corul Filarmonicii din Cluj, cum spuneam, va cânta la sinagogă. Acest eveniment va fi precedat însă de o lansare de carte. Am invitat la Bistrița un mare prozator român, Ioan Groșan, care în sfârșit și-a editat un roman foarte așteptat în România, Un om din Est se numește. Acesta va fi prezentat de Ion Mureșan, prieten și la fel lider de generație, George Țâra și Alexandru Uiuiu. Vom avea înaintea concertului din 15 mai un vernisaj al unei expoziții de fotografie. Fotografia va fi, fotografiile sunt realizate de un fotograf de top din România, de Cosmin Bumbuț, se numește expoziția Portrete de Stejar. Cosmin Bumbuț va fi și el la Bistrița. Vor vorbi despre fotografie și despre expoziție autorul Alexandru Tomescu și alți invitați. Gala concursului de interpretare a muzicii românești și festivitatea de premiere va avea loc duminică dimineața la ora 9. Așadar, avem câteva evenimente care se înscriu în această suită de întâlniri memorabile pe care fundația noastră împreună cu colaboratorii respectiv Primăria și Liceul de Muzică în acest caz le organizăm. Vă așteptăm așadar cu drag și cu respect. Iubim florile, dar nu știm întotdeauna să le îngrijim așa cum ar trebui și ne supărăm când vedem că se ofilesc sub ochii noștri. Dar sunt și specialiști care cunosc orice amănunt în îngrijirea florilor. Aflați astăzi de la Iacob Zegrean cum trebuie să îngrijim calancioia. Așa cum ne-ați promis data trecută, astăzi ne veți prezenta o nouă floare, o floare roză. Spuneți-mi noastră numele că să nu mă curc. Această floare se numește calancioia. Este într-o varietate de culori. Uh-huh. În românește nu este niciun sinonim. Nu există niciun sinonim, nu are nicio denumire populară, uh-huh, pentru că nu este originară din România. Uh-huh. Există plante din România, care originare de la noi, care au anumite denumiri populare, într-un caz sau altul. Aș putea să vă exemplific această floare. Da. Ea se numește maranta, popular. În România îi se spune mâna Maicii Domnului. Imită frunza într-un fel o mână umană. Superstiția, tradiția populară spune că această plantă maranta ar aduce noroc în casă. Și atunci femeile o cumpără și sunt frumoase prin forma și coloritul frunzei. Dar să revenim la calancioie. Calancioie este într-o varietate de culori, floarea. Este o floare plină,
de tipul trandafirului, numai că este mai măruntă, inflorescența este mai măruntă. Nu miroase? Asta este la stadiul de boboc, nu are miros. La stadiul de boboc, asta este ceva mai înflorită. Specificul este că ea, frunza este cărnoasă și plantele cu frunză cărnoasă nu au nevoie de foarte multă apă. Umiditatea în exces duce la putrezirea lor. Inflorescența durează o lună de zile. De la stadiul de boboc parcurge toate etapele înfloririi. Primii boboci se deschid mai la început, iar cei mai tineri se vor deschide ceva mai târziu. Așa fel încât ea va sta înflorită 6 luni de zile. Deci așa cum o vedem în modelul acesta... Asta este la jumătatea perioadei de înflorire. Va mai dura cam încă 3 luni de zile, până când se va termina înflorirea. Și după ce cad florile, ce se întâmplă? Ce trebuie să facem după ce au trecut florile? Este obligatoriu ca după ce s-a uscat să o rupem de la inserția cu tulpina. Este obligatoriu acest lucru pentru că de acolo începe o nouă înflorire în etapa următoare. Ea va mai avea o perioadă de repaus. Cam cât? O lună de zile, 5-6 săptămâni. Și în timpul ăsta încep noi boboci de floare. Ea este, după cum am spus, o plantă perenă, deci trăiește mai mulți ani, așa fel încât înflorește în fiecare an. Sau există perioade, în funcție de etapa de înflorire, există perioade când poate înflori de două ori. Dacă am florit odată în ianuarie, ține prima înflorire în iunie, are perioada de repaus o lună, 5-6 săptămâni și la sfârșitul septembrie poate începe o nouă înflorire, așa fel încât în perioada de iarnă să avem din nou înflorită. Unde udăm? Cum o udăm? Udarea se face pe pământ. După cum am spus, fiind o plantă grasă, o frunză grasă, nu este nevoie de farfurie cu apă la fundul ei, pentru că pământul absoarbe apa și putrezește. Dar văd că frunzele astea nu are nimic că așa un pic, nu știu, îmbătrânite? În procesul manipulării se mai rupe câte o frunză. Dar planta se regenerează. Am mai văzut aici niște pete pe ea. Nu trebuie să ne facem griji dacă apar astfel de pete? Nu. Frunza se modifică la culoare în funcție și de expunerea la soare. Dacă este expusă la soare mai puternic, ea se maronează, dar treaba asta nu se face instantaneu și peste tot odată. Se începe la extremități și asta n-a fost expusă la soare, vedeți că este o plantă foarte sănătoasă și nu-i decolorată. Unde preferă să stea în floarea aceasta? Este o plantă de cameră. Toate plantele cu flori, cu înflorire abundentă, obligatoriu, multă lumină. În procesul de fotosinteză, de atragerea razelor de soare în combinație cu apa, ea poate înflori abundent și frumos. Dacă nu e expusă la lumină, florile se alungesc și înflorirea nu va fi așa de puternică. Este indicat, este foarte bine ca toate plantele de cameră, dacă avem posibilitatea, în timpul, începând de primăvara până toamna, când temperatura este bună, să le scoatem la aer. Respiră mai bine, se împrospătează, statura lor va fi mai viguroasă, pentru că în spațiile mai puțin închise, planta se alungește. Ea își caută să atragă lumina, își creează și o formă îndreptată spre lumină. Asta a fost expusă într-un loc...